Remeneul mamar sau imagistica prin rezonanță magnetică a sânilor este o metodă foarte bună care practic are o putere de detecție a cancerului, o sensibilitate aproape de 100%. Este folosită atât pentru a vedea mai bine niște leziuni care sunt incerte la mamografie și la ecografie, cât și ca metodă de screening, adică ca metodă de detecție precoce a cancerelor la pacientele care au un risc de a face cancer mamar foarte mare. De exemplu, ne referim la paciente care au mutații BRCA, care au un risc de a face cancer mamar de până la 70%, adică enorm. Din păcate, observăm că există un trend de a folosi remeul mamar de fiecare dată când o doamnă tânără, de exemplu, palpează ceva. Indicațiile remeului mamar sunt, în schimb, clare. Dacă ne referim la o doamnă care deja se cunoaște cu un cancer mamar, este posibil ca medicul să vă ceară un remene mamar ca să aibă un bilanț lezional complet, adică să vadă toate leziunile suplimentare, de exemplu, înainte ca acesta să înceapă chirurgia sau chimioterapia. Aceasta este foarte justificată și este o bună indicație pentru remene mamar. O altă indicație e atunci când avem o leziune care este incertă la ecografie și mamografie și vrem să fim siguri că leziunea este biopsiabilă sau este de operat, fără ca această doamnă să treacă printr-o operație degeaba. Dar nu putem să folosim remen mamar din prima la paciente care nu au făcut nici măcar o mamografie sau o ecografie. Este o metodă foarte bună, dar pe care trebuie să o folosim în completarea celorlalte metode și nu ca primă intenție.